seara! Bine ați venit la o nouă expoziție în Galeria Galatea. Este a doua expoziție internațională la care avem plăcerea să avem invitați foarte mulți artiști renumiți, de renume internațional. Unii dintre ei sunt prezenți de față. Este un efort foarte mare să vii din Statele Unite ale Americii sau Japonia, să particip la o expoziție într-o galerie atât de mică, dar atât de frumoasă, care este a Uniunii Artiștilor Plastici. Vreau să salut pe doamna atașat cultural al Ambasadei Georgiei, doamna Samharhadze Zaira. A fost și un reprezentant al Ambasadei Canadei aici, dar n-a mai putut să stea. Ba da! Mulțumesc, doamna Ligia Marincuș, da, mulțumim că ați venit. Și de asemenea, însărcinatul cu afaceri al Ambasadei Portugalia în România, care este de fapt ambasador al ambasadei, dar așa se numește, însărcinat cu afaceri. Bun. Această expoziție se datorează în mare parte lui Vasi Hârdo, care este un tânăr entuziast care a creat o revistă internațională de ceramică, prima în România, Ceramics Now, și care a făcut efortul ca să întâlnească aici, să participe aici atâția artiști internaționali. Aș fi vrut să vă spun despre câțiva dintre ei, dar întâi să las pe Vasi să ne spună câteva detalii. Mulțumesc! Ok, bună seara și bine v-am găsit. Vă mulțumesc mult că ați venit la expoziție. Ce pot să spun? Pot să zic un fel de istorie cum am făcut expoziția sau Ceramics Now foarte pe scurt. Am început proiectul Ceramics Now pentru a promova ceramica contemporană, inițial în rândul colegilor mei, dar pe urmă s-a dezvoltat așa de puternic și așa de repede încât am ajuns la concluzia că pot să promovez în lume ceramica contemporană, făcând o revistă și făcând o revistă online chiar foarte bună, adică un website cu bază de date cu artiști ceramiști contemporani, cu imagini, cu referințe, cu statement, cu critică de artă și până la urmă mi-a ieșit oarecum, în sensul că sunt contactat zilnic de foarte mulți ceramiști din toată lumea și evident prin intermediul lor reușesc să fac această expoziție. În sensul că îi invit să participe și chiar îmi doresc foarte mult să am lucrările lor în România, să le vadă cât mai multă lume, pentru că e oarecum o necunoaștere, să zic așa, adică colegii mei sau poate chiar și unii profesori nu au văzut lucrări de genul ăsta și cred că e un lucru bun că se întâmplă ceva de genul și că lucrări internaționale din Japonia, Egipt, chiar Australia vin în țara noastră. Aș vrea să mulțumesc artiștilor, care și anume Brian Cacas și Kimberly Cook, care au făcut efort extraordinar de mare să vină din America până aici, dar și doamnei Keiko Fukai, care este proprietara și directoarea galeriei Keiko din Boston, care e cea mai importantă galerie de artiști japonezi din America, iar dânsa este reprezentantul a 4 artiști japonezi în această expoziție. Îi puteți găsi, în total sunt 5, doar domnul Yoichiro de acolo, cu cuburile nu este în galeria dânsei. Ei au făcut mari eforturi să vină în România și mai mari să vină în Cluj-Napoca, pentru că eu sunt din Cluj-Napoca și echipa mea, Ceramics Now, e din Cluj-Napoca. Ei au venit acolo, după ce au acceptat invitația de a veni în București, i-am invitat să vină mai devreme în Cluj-Napoca pentru a susține 3 lecții deschise, în engleză Open Lectures, la Universitatea de Artă și Design Cluj, care, din câte am participat doar la una, pentru că la celelalte 2 deja am fost în București pentru expoziție, dar din câte am înțeles au ieșit chiar excelent de bine și au fost văzute bine și s-au pus întrebări, deci au fost foarte active și interactive. Ce pot să zic? Mă bucur
chiar mult că sunteți aici și vă rog să puneți întrebări și mie și artiștilor despre lucrări, dar mai ales să veniți la galerie și să susțineți inițiative de genul ăsta. Îi las cuvântul doamnei Cristina Rus. Am uitat să spun că printre participanții din străinătate se află 3 români, Gheorghina Acosta, Nicolae Moldovan și Gavril Smicală de la Cluj. Cumva lui Gavril Smicală îi se datorează dragostea lui Vasi Hârdo pentru ceramică, să dezvăluim acum. Ce aș mai vrea să subliniez? Sunt artiști foarte importanți pe care noi i-am văzut de ani de zile în reviste internaționale, cum este japonezul al cărui Ichiro, cu cuburile acestea, care își pune problematica creând de la un modul cubul cu spațiu liber din interior. El creează în felul ăsta o relație între vid și plin ca să sensibilizeze lumina care trece și să creeze o relație între lumină și umbră. Mai este din Austria autoarea piesei de aici, pe care nu o rețin, Barbara Schmidt, așa, care a lucrat piesa asta din sârmă și cu pepper clay. Deci e ceva inedit. Ce să mai spun? Brian, care este și profesor asistent la universitate în Statele Unite ale Americii, poate tu știi să spui sau îi punem lui întrebări. El n-a vrut să vorbească, dar o să-l forțăm. Așa, lucrează cu plăci de teracotă sau gresie, creează forme pe care le decupează și le combină sub forma pe care o vedeți aici, în forme sculpturale foarte puternice. Mai este un japonez care e interesat de construcții, este foarte impresionat de construcțiile japoneze care sunt ruinate și a creat din forme nu tubulare, ci din paralelipipezi, așa cum se vede lucrarea asta de aici, și mai e una mică din partea aceea, pe care intenționat l-a distrus cu ciocanul în mare parte și a creat, interesat fiind de volumul acesta de pătrat, chiar spune, mă interesează formele pătrățoase, dar iubesc foarte mult clădirile și le plâng de milă că ele se ruinează. Apoi aș mai putea spune despre o lucrare din Australia, care, Vasi, dacă... Avital Schaefer, eu nu le rețin bine numele, dar Vasi, care a corespondat atât de mult cu ei, e familiarizat. Artista e preocupată de formele feminine, are aproape de vitrină un tors care subliniază forma, dar și prin elementele decorative care sunt impuse, arată cumva un spirit australian. Despre Kimberly Cook, are 3 piese. Astăzi, arătând catalogul cuiva la Uniune, a sesizat că e foarte modernă. Așa sunt sculpturile foarte multe de artă contemporană, care impresionează prin... Se creează o psihologie în piesele ei, are formele animaliere, sunt prezentate cumva puțin distrus, puțin mângâiate de... și religios, da. Gheorghina Acosta, preocupată de formele din natură, ea întotdeauna cu o eleganță și o delicatețe ne prezintă porțelanul în toată superbitatea lui, de la formele translucide până la
cele masive și relația asta între porțelan și gresie este deosebită. Nicolae Moldovan, care ne-a obișnuit în expozițiile trecute cu formele lui minimale, foarte robuste, care pe formele rotunde sau moi, să spun așa, vine și creează elemente geometrice dure, agresează puțin forma organică, cum este piesa de față. Mai este un grup de 2 piese, chiar acolo lângă doamna Alicia Marincuș, din Austria, este o artistă, din Germania, pardon, e o artistă care lucrează cu porțelan, paper porțelan, adică amestecat cu hârtie și cred că fiecare observă finețea și performanța la care a ajuns în materie, dar piesele de rezistență, nu știu dacă ele, dar totuși impresionează foarte mult, sunt cele 2 vase care se numesc vase luminescente sau, nu? Da? Un japonez care le trage la roată și cu atâta finețe și atât de subțire peretele de porțelan este mai rar întâlnit și toate acele perforări sunt făcute aproape matematic. Noi am rămas uimiți că sunt făcute pur și simplu prin desen cu tuș japonez, pe care vine cu un instrument și perforează porțelanul când este crud, apoi prin glazură, numai prin glazură se acoperă suprafața aceea perforată și creează această, nu știu, această formă care captează lumina, care dă atâta transparență și eleganță. Noi am propus, avem un proiect mare pentru anul 2013. De obicei nu prea e bine să vorbești despre ce vrei să faci sau ce vei face, dar acum poate anticipez cumva, fiind cineva aici de față care ne-ar putea ajuta să se materializeze acest proiect, anume o expoziție mare de ceramică, care să fie asociată cu workshop-uri de ceramică, la care să invităm 3 artiști din străinătate și a fost o propunere pentru Brian Cacas, pentru japonezul care are vasele acelea despre care spuneam și o să mai vedem. Adică persoane care lucrează diferit. Brian cu forme sculpturale, japonezul acela cu porțelanul atât de delicat. Vasi, dacă mai ai tu să spui sau să punem întrebări. Ce mai pot să-ți spun? Ați punctat aproape toate lucrările. Mai pot să spun despre artistele portugheze din spatele meu pe perete, care ele sunt foarte cunoscute pentru ceramica oarecum de obiect, în sensul că nu au ceramică sculpturală, nu sunt sculpturale, sunt doar pentru obiect, pentru finețea obiectului. Dacă vă uitați foarte cu atenție la ele, veți vedea cât de delicate sunt și cât de frumos sunt construite. Mai pot să spun și despre lucrările artiștilor români, care de altfel cred că se completează extrem de bine cu celelalte lucrări, și ale domnului Gavrilis Micală din spatele meu și de acolo, care fac parte dintr-o serie de aproape 40 și ceva de lucrări, sunt foarte multe, le-am văzut pe toate. Există oarecum mai multe motive în această expoziție, precum geometric, figurativ. Evident, geometric lucrează foarte mult asiaticii, precum cei 4 japonezi. Domnul Bobby e din China, deși are nume americanizat. Se pot vedea chiar și lucrări făcute doar de dragul oarecum al tehnicii, precum farfuriile, care sunt al unui artist din Egipt,
care eu cred și, de fapt, și dânsul crede că au un rol extrem de mare vizual, în sensul că îl fac pe cel care le privește să oarecum îl mulțumesc sau îl fac mai fericit. Ăla e scopul principal al unei tehnici așa de frumoase. Mai sunt și alte lucrări, precum Alison Luce, care pe perete, care, da, niște chestii plantiforme, niște plante. Lucrările sunt făcute la o rezidență în Berlin, au fost expuse acolo, fac parte dintr-o serie mult mai mare, dar pe acestea două le avem oarecum ca să dea un exemplu de... să se știe cum lucrează artista Alison. Mai avem lucrări chiar și din Georgia, sunt lucrări sculpturale, din Statele Unite, de fapt avem de pe toate continentele și sunt foarte fericit că am reușit să fac asta. Ce aș mai putea să spun? Că mulțumesc încă o dată că sunteți aici și că ne-ați ascultat toate prelegerile despre toți artiștii din expoziție, să răspândiți vestea și chiar vă rog să-mi puneți mie întrebări sau și la ceilalți artiști, pentru că știm chiar tot. Eu cel puțin știu totul despre istoria artistului, ce a făcut, cum a ajuns să lucreze. Și chiar și eu, doar punând întrebări, poți să afli de fapt cum a fost făcut acel ceva, cum a ajuns să facă, de la ce a pornit și unde vrea să ajungă. E foarte important. Cu aceste cuvinte, cred că pot să declar expoziția deschisă și să vă invit la un pahar de vin alături de noi și de artiști. Mulțumesc! I told the public that if they want to ask questions, they should do that because it's really important. You're only here once or in a year at least, and it's really important to ask questions about the works or the others' work maybe. If you want to say something, you can do it now. Okay. Thank you. Mulțumim mult de tot și vă invităm la un pahar.